Bună tuturor! În acest video vin cu răspuns pentru persoanele care la moment sunt într-o relație, dar nu sunt siguri dacă această relație este una progresivă sau este destinată eșecului. Pentru a obține răspuns, vă rog frumos să vă alegeți fiecare din aceste 4 cărți. Cartea numărul 1, 2, 3 și respectiv 4. Eu sper că v-ați făcut alegerea, iar acum fiecare își găsește răspunsul. Pentru cei care au ales cartea cu numărul 1, relația în care sunteți la moment, se așteaptă o schimbare foarte considerabilă și anume este vorba despre sarcină, respectiv nașterea unui copil. Relația va deveni mai serioasă și chiar oficială dacă nu este până la momentul dat. Cartea numărul 2. Pentru cei care au ales cartea numărul 2, este o relație care acționează foarte pozitiv asupra vieții dumneavoastră din toate punctele de vedere, chiar și din punct de vedere material. Cartea numărul 3. Pentru cei care au ales cartea numărul 3, sunteți cu o persoană care vă încurajează, care vă inspiră, care vă motivează zi de zi, ceea ce este foarte important pentru dumneavoastră. Și într-un sfârșit, cartea numărul 4. Din păcate, pentru cei care au ales această carte, relația este destinată eșecului, finalizându-se cu o despărțire foarte bruscă și dureroasă. Sper că fiecare ați găsit răspunsul potrivit. Eu vă aștept cu alte întrebări și cu alte videouri. Pa, pa!